Spune-ne cum o percepi pe Niculina. Gică contra, îmi vine să zic. Mm. Îmi arată exact intrarea ei în Matrix. De fapt, acolo m-am trezit, acolo am găsit-o. Și îl percep pe Draco și pe primul om. Compinge în afară să intre și faptul că e refuzată, intră înapoi. Ăștia o împing afară, ea intră înapoi. Ăștia o împing afară, ea intră înapoi. Până când o bagă într-o cameră și îi oferă 4 contracte. Adică ea vrea să iasă din Matrix și ei o împingeau în Matrix sau invers? Nu, invers. Ea vrea să intre și dar de ăștia ce o vrea să împingeau intre? afară. Dacă o întreb de ce vrea să intre? Să vadă cum e aici. N-a fost niciodată? Să vadă dacă ce a auzit este adevărat aici. Și ăștia de ce o împingeau? Energetic o văd foarte, are o aură foarte puternică, o văd foarte, foarte plină energetic, dacă face sens ce zic. Da, păi probabil de asta o resping ei, că încă nu știu ce să facă cu ea, de unde să o apuce sau ce? Nu, e cu duș întors. E un fel de psihologie inversă, îmi spune spiritul meu. Ca să o convingă că, da, să insiste ea de bunăvoie să vină. Și să accepte contractele pe termen nedeterminat. E o psihologie inversă reușită, spune spiritul meu. Am înțeles, dar de unde vine ea de așa puternică, luminoasă? Andromeda. Bun, mai departe. Ce vrea să-ți arate? Nu mai mi-arată absolut nimic. Acolo m-am dus și acum m-am trezit lângă ea aici. Bun, 4 contracte ai zis acolo? Acolo 4 contracte. Cu cine și ce fel de contract? Dracos și primul om sunt acolo. Dar nu reușesc să... e ca și când văd din afară. Nu reușesc să intru. Doar văd că i s-au pus 4 contracte foarte groase în față. Foarte bine. Venim acum aici și acum să vedem ce s-a întâmplat în aceste 4 contracte. Uită-te la ele și vezi dacă ea ți le deschide. Nu mi le arată. Nu mi le arată. Imaginea a rămas acolo. Eu am venit lângă ea aici în cameră. Hai să vedem ce vrea ea să-ți arate acum. Bun. Unde vrea să te conducă? Care sunt cauzele suferințelor pe care ni le-a spus înainte să începem? Îmi spune că este o suferință, este o confuzie și o constrângere. Acum, în momentul ăsta, simte o suferință, o constrângere, o confuzie. E puțin, nu înțelege, pentru ea este o amintire chestia asta care mi-a arătat-o acum. Este o amintire foarte vie, dar nu reușește să-i dea de cap, îmi spune. Nu reușește să pună puzzle-ul cap la cap, să îmbine toate piesele. O amintire vie a ceea ce ți-a spus până acum? Sau a ceea ce mi-a arătat, a ceea ce am văzut în câmpul ei când m-am apropiat de ea, m-am transpus direct acolo la intrare în Matrix. Păi spune să ne descopere, roagă să ne descopere, să acceseze ultimele 3 vieți, de pildă. Să vedem ce s-a întâmplat, așa, să treacă în revistă pe un ecran, să pună ultimele 3 vieți, ca să înțeleagă și ea și să poți vedea și tu despre ce e vorba. În ultimele 3 vieți trebuie să învețe, să-și folosească energia feminină, energia creativă. Tocmai de aceea sunt și excluși bărbații din viața lor. Tot lanțul transgenerațional pe feminin are aceeași problemă. Nu știu să-și canalizeze și să-și folosească energia feminină aproape deloc. Majoritatea intră prea puternic în energie masculină și bărbații renunță, se îmbolnăvesc și pleacă. Este cauza pentru care, iată, pe linie paternă, toți bărbații au dispărut prematur, da? Au dispărut prematur, una la mână, ca să lase femeile să învețe să-și folosească energia feminină și faptul că nu au fost echilibrați cu energie feminină, nu au fost ajutați cu energie feminină. Bun. Care este cauza durerilor articulare și a miopiei? Rigiditatea și faptul că nu vrea să vadă.
nici de aproape, nici de la distanță. Rămâne fixă într-un loc. Dacă i s-a pus o problemă în minte sau dacă ea în minte și-a pus o chestie, oricâte sfaturi ar primi pe lângă, oricâte informații ar veni pe lângă, ea privește ca un cal înainte. În special cu partea feminină, cu partea emoțională, cu stânga. În sensul că percep mai multe probleme pe stânga decât pe dreapta la ea. Nu că n-ar fi și pe dreapta, dar stânga este foarte afectată. Energia feminină e... Caută acum Amalia unde are programul de rezistență la schimbare să îl scoatem ca să lucrăm mai ușor cu ea. În toți centrii energetici. Acum alegi, Niculina, să scoți tot acest program de rezistență la schimbare pentru că tu dorești să înțelegi mai bine și să te schimbi, să-ți reiei puterea și să-ți recapezi toate valorile. Și când număr până la 3, acest program îl scoți și îl dizolvi, vizualizezi, prin simpla ta intenție. Ți-am spus că doar de tine depinde schimbările, prin voința ta. Tot acest program, de oriunde ar fi, scos și dizolvat, transformat în energie pură și după aceea îl vei remodela tu cum vei dori din energia asta. 1, 2, 3. Afară, destructurat, acum pentru totdeauna. Nu s-a întâmplat lucrul ăsta, este un implant care îi activează chestia Bun, asta. atunci o să-l scoatem la implanturi. Bine, încă o informație importantă n-ai dat, Amalia, deci anumite programe nu se pot scoate pentru că țin de implanturi, da? Da. Hai să vedem cu cine a făcut contracte. Atunci, veniți aici și acum să vedem entitățile cu care a făcut contracte în venirea ei pe pământ și ne spui între timp și câte vieți a avut pe pământ. 637. 637. Și cât număr până la 3, Niculina, dai ordin și tu în gândul tău ca toate entitățile, cu toate contractele pe care le-ai făcut în preajma lor, din frică, din neatenție, din uitare, din necunoaștere, din greșeală, din orice motiv ar fi, toate contractele pe care le-ai făcut cu toate entitățile, să vină acum în fața voastră. Toate, absolut toate aceste entități, cu toate contractele, puncte, subpuncte, copii, holograme, amprente, tot. 1. Rostești și tu în gândul tău că dorești să vină acum. 2, 3. Acum toate sunt în fața voastră. Absolut toate. Cu toate contractele. Câte sunt? Primul om, Dracos, Ra, Iahve, Satan, Lilith. Asta e cu bătaia de joc a bărbaților, da? Da, și mai sunt niște bărbați, dar Lilith nu prea mai are influența asupra lor? Asupra ei, da, și ăsta, pergamentul care îl are e cam stafidit, e cam nefolosit. A cam început să înțeleagă care e odată cu iertarea. Iertarea și energia feminină și masculină. Bun. Mai spune-ne câte ceva din contracte, ce conțin contractele până să le ardem. Frică de necunoscut, frică, boală, supărare, tensiune, pierdere. Dar la pierdere văd că se bifurcă. Sunt mai multe linii care au fost șterse. Durere, încăpățânare, neascultare, nesupunere, obsesie, iar pierdere, iar durere, tristețe, iar durere, jertfă, obsesie. Scuze. Da. Sacrificiu și îngenunchiere și revenire. Dar când zice revenire, percep energetic ca și când energia, ca și când se îndepărtează, dar la un moment dat, când citesc revenire, toată energia ei pleacă către contractele astea. E ca și când se întoarce. Nu reușește să se îndepărteze prea mult de ei. Ca să se îndepărteze prea mult de ei. Da, da, foarte bine, Amalia. A înțeles și partea subliminală, a văzut sufletul ei. Apropo, câtă energie înainte să ardem contractele, câtă energie are sufletul ei? 43. Bun.
Cât număr până la 3, Niculina, dai comandă ca toate aceste contracte prin care ai fost păcălită și ți-au deformat realitatea și ți-au manipulat să se ardă în focul purificator pe care ți-l imaginezi și tu, lângă tine, îl creați acum, sufletele, spiritele voastre, al Amaliei și al tău, creați acum un foc purificator în care se ard toate contractele, din scoarță în scoarță, acum pentru totdeauna, pentru că dorești să te eliberezi, să-ți recuperezi energia și puterea toată. 1, 2, 3. Acum toate contractele se ard în focul purificator pentru totdeauna, în totalitate, oricare ar fi, din orice timp și spațiu. Ultimul care le arde este primul om. La primul om avea contractul cu Matrix-ul pe termen nedeterminat și suferință. Și după ce s-a ars, Iahve a început să râdă și a plecat, dar râdea în hohote. Cu convingerea că o să o prindă înapoi, așa-i? Da. Așa, mai rămas cineva? Nu. Acum spiritul meu i-a spus să retragă permisiunile reptilienilor respectivi. Bun, să retragă toate promisiunile. Închizi acum și aici, Niculina, îți propui în gând toate procedurile, vrăjitoriile pe care le-ai făcut de-a lungul timpului, refuzi să mai predai copiilor, nepoților tăi, procedurile prin care tu ai lucrat cu toate entitățile, cu Dracos, cu Iahve și cu toți cei, prin toate religiile, sectele, metodele de vrăjitorie din cele mai vechi timpuri până în clipa de față, pentru că ți-ai recuperat puterea și poți doar alături de sufletul și de spiritul tău să creezi experiențe plăcute ție pe care să le predai, dacă vrei să le predai familiei mai departe. O să mai lucrăm la asta și pe linie de potențial. Acum că au plecat toți, mergem să-i facem scanarea, să-i scoatem și implanturile și programele pe care le are Amalia. Permite, Niculina, ca Amalia să poată să-și citească toată informația pe care tu ești pregătită acum și aici să le scoți, să le înțelegi, să le transformi, să le eliberezi pentru a-ți redobândi toate valorile tale, toate talentele tale, toate capacitățile tale pe care le-ai avut când ai plecat din sursa pură, adevărată și conștiința universală. Să vedem, Amalia. La ochi. Da. Are ca două rotițe în interiorul ochiului, care practic fiecare e ca o rotiță din asta de ceas. La stângul percep rotița asta blocată într-un punct fix. Dar nu mi... Dacă vreau să privesc, să văd ce vede ea în punctul ăla fix, mie nu mi-arată nimic. Acum le scoate. În momentul când le scoate, îmi spune că simte o presiune puternică. Era vechi, era greu, era... Foarte vechi. La cap percep aceeași rotiță de jur împrejurul glandei pineale și a ceacrei coroană. La fel, e blocată pe frica de schimbare. E bine așa cum e, ceva de genul. Ea nu iasă din confortul ăla, oricât de rău ar fi. Exact. Deci este blocat așa. De-aia nu, nici convingerile nu și le schimbă. Prea puțin și le schimbă, dar revine iar înapoi la... De asta n-a reușit să și le schimbe, da. Să-și scoată tot programul acum de rezistență la schimbare. N-are cum să-l scoată, că implantul îl scoate și văd că odată cu implantul e ca și când ia și convingerile, ia și programele. Informația cuprinsă în ea. Exact, super, cu totul le trage. Despre asta e vorba. Informația e introdusă acolo în implant. Care determina comportamentul ei.
Văd că e și conectată la calculatorul central. Văd că e și conectată la sursa falsă. De acolo și confuzia ei între sursă și zei și creator și Dumnezeu. De-aia nu poate să facă diferența. Mhm. Și nici nu putea să înțeleagă bine, am văzut din sesiunile ascultate, degeaba asculta că tu nu înțelegea despre ce e vorba. Bun. Scoatem tot. Ardem în focul purificator. Niculina, îți imaginezi cum toate aceste false programe, informații, le arunci și le arzi din focul purificator ca să înveți și tu să lucrezi pe viitor. Așa. Toți centrii are dereglați, dar în special centrul inimii și al gâtului. E ca și când câteodată spune opusul a ceea ce gândește și ceea ce vrea să exprime. Exact chestia asta mi-arată. De acolo și probleme cu tiroida. La inimă, da, într-adevăr, îi percep atât valvele cât și ventriculii, îi percep foarte dilatați. De ce? Pentru că ea fiind conectată la sursa falsă, nefiind conectată la sursa adevărată, nu mai primește, nu se mai încarcă cu energie electrică. Deci inimii ei, de-aia nici nu își folosește foarte bine energia feminină. Neavând electricitate, nu poate să pompeze bine ca să se închidă inima. Energia aia adevărată care produce cum se cheamă? Corectă. Frecvența corespunzătoare inimii din sursa pură. Corect. Deci de-aia și ea funcționează acum pe pilot automat, organismul ei. Conform memoriei încă în celule existente. Până când se epuizează și aia, da. Percep și un pergament în spatele inimii. Pergamentul ăsta are un fel de, nu scrie nimic pe el, dar are un fel de, ca de câmp care o menține așa, în sensul că nu-i dă voie să tragă energie, adică ea nu se încarcă nici măcar de la persoane ca să o ajute să tragă cum energie fac unii de la care alte mai persoane. sorb de la alții, da. Exact, deci nu face nici chestia asta datorită pergamentului ăstuia. Ăsta spune spiritul meu că la inimă o să ne uităm după ce îi facem conexiunea la sursă, ca atunci să repornim, să remanevrăm ventriculii și arterele și astea, valvele. Da, da. 7 avorturi, printre care 4 încă sunt în câmpul ei, percep. Asta îi amplifică foarte mult tristețea, regretul și vinovăția. Da. Nemulțumiri de tot felul. Bun, să șteargă toate aceste emoții. Dai comenzi și tu în gând, Niculina, ca să înveți să lucrezi. Șterg toate aceste emoții înregistrate, amprentate din memoria mea, acum pentru totdeauna. Și îți imaginezi lumina ta acolo, cu iubire și acceptare. Da. Acum a tăiat cordoanele și văd că în sursă s-au eliberat fetușii. Foarte mulți paraziți astrali în stomac, în oase, în ficat și în intestinul subțire. Curățăm, scoatem, ardem tot în focul purificator, acum pentru totdeauna. Toți paraziții de oriunde, de oricântare vei. Are un implant ca în formă de lumânare
în ficat și în rinichiul stâng văd. Exact așa e, are o formă de lumânare. Dar percep că se aprinde, bine, se aprinde. E ca și când, ca și cum s-ar aprinde, dar ipotetic spus s-ar aprinde. Energetic văd când și când se aprinde fitilul ăla, ca un fel de energie acolo și asta, cum să spun, e ca și când o percep în momentul în care se aprinde fitilul ăla, ca și când spune rugăciuni pe bandă rulantă. De multe ori o văd că se apucă și spune rugăciuni, dar mintea ei nu e la rugăciune. Mintea ei e cu totul și în cu totul alt loc, dar le face pe bandă rulantă. Ceea ce reprezintă, zic eu, o forțare a aducerii în interior a unei lumini Revenire. false pentru a se vindeca, dar fără succes, fără efect. Și are treabă cu revenirea aia de care spuneam că am văzut-o în contract, că se întoarce către ei. Către ei, da. Îi mai percep în vezică ca niște musculițe de-astea de oțet. Tot un fel de larve astrale sunt și astea. Acum ai curăță spiritul ei la mâini. Toți centrii energetici sunt blocați, dar sunt blocați, e ca și când a lucrat pe alte persoane sau a lucrat pentru alte persoane. Este energie preluată de la alte persoane și nu e curățată. N-a fost conștientă să-și o curețe. Aș spune, nu-mi spune ea, din ce văd eu, aș spune că are momente în care cu siguranță are usturime la degete, la încheieturi, dar și în palmă, la centre ăștia. La cum îi percep aici, clar mișcă degetele cu dificultate. Ceva trebuie să simtă garantat și în fizic. Da. Durere articulare. Predominant la palme. E demineralizată. Mai mult decât e cazul la oase. Nu percep fosfor, nu percep calciu, nu percep magneziu și nici fier nu prea percep la ea. Și percep mare deficit de vitamina D, de 3, de 12. Adică în momentul în care îmi apar scrise, deci lângă scris e ca și cum văd semnalul la telefon. Ai văzut liniuțele alea? Toate astea care le-am spus sunt cu o liniuță. Acid folic, iar îi lipsește. De acolo și durerile care le-a avut la ovare. De acolo și durerile care le-a avut la trompe. De acolo și în special durerea articulațiilor, a oaselor în general. La ce văd aici nu percep că ar fi doar o simplă durere a articulațiilor. Aș băga mai multe oase, în special cele ale picioarelor. Nici coloana nu stă prea bine. Îi percep vertebrele foarte rigide, ca și când nu se apleacă deloc, nu rămâne fix dreaptă. A fost închisă și ținută în lanțuri, încă are lanțurile pe picioare. Dar nu e, cum să spun,
este și implant, dar este totuși și o memorie a vieții în care a stat în închisoare. A avut suferințe mari și și-a păstrat o memorie involuntară, desigur. De acolo și Așa se frica întâmplă. de a înainta, de acolo și i-a amplificat foarte mult și rigiditatea de a sta pe loc, pentru că fiecare pas pentru ea a fost dureros. S-a străduit să avanseze, dar cu greu. Da. Și mai percep în piciorul stâng, e parcă a călcat într-un cui cu călcăiul. În călcăiul stâng are un cui băgat acolo, dar cuiul ăsta percep că în special noaptea e ca și când îi trimite semnale așa, pe tot piciorul în sus. Amalia, cuiul ăsta s-a format când ea a făcut o greșeală, o eroare mare? Asta este egal cu o faptă ceva? Nu, Sau e un implant? E e un program? implant. Nu, e implant. Implant? E implant, dar care are și acțiune pe programe, în special pe cel de stagnare. Și n-are emoție de vinovăție acolo, de greșeală, de regret, de ceva? Nu. Dacă citești? Nu citesc nimic de genul. Citesc mai degrabă de avansare, citesc mai degrabă de Adică piedică de avansare. Sau... Exact, de proiecte noi, de lucruri noi, de materializarea lucrurilor noi. E contra la chestiile astea, le ține departe. Adică e pus special pentru a stagna. putea accesa ce ai zis tu. Pentru a stagna și pentru a o ține rigidă. Am înțeles. Deci e pus doar de ei, e clar. Nu e creat cu ajutorul ei. Nu. Pentru o faptă ceva. Am înțeles. Super, da. Bună informație. Mulțumesc. Scoatem și ardem în focul purificator și curățăm locul. Chakra sacrală. Și mergem mai departe. În coccis îi dă, dar în coccis pe toată coloana în sus. De la coccis în sus. Văd niște amprente de la niște elementale aici. E ca și când i-a expulzat printr-o conștientizare, dar amprentele lor încă au rămas. La cap, la creier îi mai văd. Are ca niște... Nu sunt vânătăi, sunt mai degrabă niște pete roșiatice. Cum îi zice? E ca și când ori a dat cineva cu ceva în cap, ori a căzut în copilărie, în adolescență, ori a căzut în trecut de câteva ori în cap, că îi percep și aproape de vârful capului, pe aici, pe undeva, dar îi percep și pe laterale și chiar și aici, în spate, ca și când ai văzut când te lovești undeva și faci vânătaie, dar nu e vânătă, e mai degrabă pata aia roșiatică. Știi? Rozalia, așa, da, spre... Deci nu e boală, nu sunt cheaguri de sânge, nu nimic, sunt mai degrabă urme traumatizante. O lovitură, lovituri, urme traumatizante. Da. Scoatem orice amprentă de acolo, orice urmă, Amalia. Unele sunt cauzate și de umilință, în sensul că la unele dintre ele mi-a arătat ca și când era la școală și cineva îi dă așa peste cap, ceva de genul, dar de față cu alții, a rușine, umilință, ceva de genul. Îmi spune că este, spiritul meu mi-a spus că este și adevărată faza, dar este și asemuită. Și cum? Asemuită. Nu mai mi-arată... Nu mai mi-arată nimic.
În schimb, vom activa frecvență, 2 frecvențe îi vom activa, și de regenerare a oaselor și electrică pentru ei. Echilibrare inimii, a inimii. Mhm. Deci asta la împământare, la conexiune cu sursa. Ok. Atunci hai să mergem la curățare liniilor de potențial de suferință. Suferință, manipulare, constrângere, percep foarte multe, și orbire. Orbire nu neapărat în sensul, spune spiritul meu, că va orbi, orbire faptul că au trecut foarte multe lucruri pe lângă ea care și dacă le-a văzut, i-a spus că nu le vede. Că era programată să nu vadă adevărul, să vadă numai ce vor ei. Scoatem, curățăm tot, curățăm toate liniile, toată linia de potențial, unde își creează acum, Niculina, propuneți tot ce vrei tu, să vezi adevărul în primul rând, să-l înțelegi, să te schimbi cu ușurință pentru binele tău, să-ți creezi experiențe plăcute, referitor la sănătate, da? Să ai o sănătate perfectă, profesional, ce vrei tu, relația cu oamenii, cu familia și tot ce-ți mai dorești tu, poți să-ți propui acum pe această linie de potențial, de acum încolo, desigur. Și noi mergem să deconectăm și de la egregorul și conștiințe colective, astrale inferioare. Da. Gata. Și celelalte? Da, tot. S-a curățat și... Nu și-a pus prea multe pe linia de potențial. A spus că încă se gândește. Da, nu era pregătită de așa o schimbare radicală, cred că încă mai are de metabolizare perioada de înțelegere. Chemat persoanele din prezent să curățăm cordoanele cu toți cei din viață. Niculina, ce chem în gândul tău, pentru că sufletul și spiritul tău, iată, este acolo și te ajută. Sunt toate părțile tale acolo. Să chem toate persoanele și acum ierți, accepți și destructurezi tot ceea ce ai greșit față de ei cu gândul, cu vorba și cu fapta. Deși nu există iertare, există experiență, eu vă spun așa ca să înțelegeți voi și să faceți asemănarea cu iertarea. Destructurăm tot, curățăm cordoanele cu toate persoanele în viață. Văd foarte multe dacă e ceva pecadnic încheiate. în viața asta cu persoanele, da? Da. Așa, vedem ce avea. Soț, copil, nepoată, mamă, soră, tată vitrig, soră, tată, ginere. Da. Conflicte ceva? Vezi pe Nu. deosebite? Nu. Mai degrabă păreri în contradictoriu, în sensul că ea vede realitatea într-un fel, ei văd realitatea în felul lor, conform programelor lor, dar nu văd conflicte. Unii mai distorsionați, unii dintr-un unghi. Da, dar nu văd conflicte. Perfect, să le transmită înainte să taie cordoanele atunci, să le transmită Amalia informația, să-și cheme toți sufletul și spiritul, să comunice cu ei, să se sfătuiască cu ei, să ceară ajutor doar de la ei, pentru că sunt singurii care îi pot ajuta și își pot privi adevărul corect de acum încolo,
acceptând să comunice doar cu sufletul și spiritul lor, Captează foarte care ușor le toți arată. informația. Super. Și vor crea experiențe benefice pentru ei și prin puterea și voința lor, nu prin manipularea altor paraziți astrali, și așa își vor putea vedea adevăratul sens al vieții, adevărul despre ei și toată informația. Bun, și acum să elibereze, să aibă încredere în ei, în sufletul și spiritul lor, că își pot vedea de ale lor. Asta nu înseamnă că nu vei mai comunica cu ei dacă tai cordoanele, doar că comunicați pe altă frecvență, mai înaltă, cu capacitatea de înțelegere mai bună. Și toate cordoanele acum le-ați tăiat, i-ai eliberat și te-ai eliberat, acum pentru totdeauna. Și pe transgenerațional mergem și facem la fel. Toate viețile pe unde ai trecut, cu toate persoanele pe care le-ai întâlnit și pe care le-ai lăsat în urmă, care nu s-au mai regăsit în această viață, Niculina, toate familiile pe unde ai trecut, tot ce ai creat greșit, neplăcut, distorsionat la adresa lor, cu gândul, cu vorba și cu fapta, destructurezi acum, anulezi, decreezi, ștergi totul, toate umbrele, toate programele, toate acțiunile, le transmiți și lor această informație să-și caute spiritul și sufletul, că sunt singurele care iubesc cu adevărat și pot iubi și înțelege și comunica. Și ne spui dacă vezi ceva, vreo informație care ar putea o ajuta. Nu, nu e nimic interesant de spus. În schimb, singurul care vine și pleacă de la cordonul ăsta e tatăl ei. Tatăl e adevărat? Da. Biologic? E încarnat. De-aia tot vine, pleacă, vine, pleacă, vine, pleacă. Când pleacă rămâne amprenta, când se întoarce e el ca și suflet. Bun, acum că l-a iertat Ce și a tăiat și o să taie cordoanele, nu o să mai vină, probabil, mă gândesc. Păi nu, a venit acum că l-am chemat noi. Am chemat acum zici că vine, pleacă, nu în general. Am înțeles. Acum, la cordon. Când eu i-am chemat pe toți ca să curățăm cordoanele cu el, îl percep foarte blajin, foarte vesel. E ceva de genul, a fost o experiență. Toți avem programele noastre, toți avem lucruri de vindecat, toți avem de conștientizat, de înainte cu tupeu. Da, Sunt după ce am pierdut și am uitat totul, acum trebuie să muncim să ne recuperăm amintirile și toate valorile. Da, el zice că munca oricum trebuie făcută. Munca trebuie făcută odată ce ai venit aici și te-ai paradit, acum trebuie să te refaci. Nu despre asta e vorba, el știe informația asta, că după ce a venit în această experiență și și-a deformat toată structura, acum munca este de recuperare a întregii structuri, da? A aflat să ne amintim, să înțelegem asta. și o știe, foarte o cunoaște. Bine. Felicitări! Bine, acum să taie cordoanele și cu ei, toate, după ce a transmis toate informațiile, și chemăm spiritul ei să comunice. Niculina, roagă spiritul tău, hai să înveți să-l simți. Acum doar pe el îl rogi de acum încolo, doar cu el vorbești, doar cu lui te adresezi. Dacă vrei să te eliberezi, să rămâi liberă, permanent de acum încolo, valabil pentru toată lumea, dacă acceptați să fiți liberi de acum încolo și puternici, să vă folosiți puterea în splendoarea ei, apelați doar la sufletul și spiritul vostru și prin puterea interioară vă puteți crea orice experiență, vă puteți realiza rapid în câteva secunde sau zile tot ce vă propuneți și ce vă doriți. Cu cât puterea aveți încredere în puterea voastră recuperată în totalitate, cu atât va rămâne la voi și o vă puteți folosi. Altfel, ea se risipește și iară vă pierdeți în dorințele altor lumi și manipulările altor lumi. Să ne spui dacă îți percepi spiritul după ce i-ai cerut să te atingă pe corp ca să
îl percepi, Niculina? Dacă nu îl percep, nu-i problemă. Mergem mai departe. Inima îmi bate tare. Bun, acum te conectezi cu energia pură a Pământului și imediat îți reglezi frecvența inimii. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale, Niculina, 2 fascicule de energie luminoase, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi cu energia pură a Pământului, acum, pentru totdeauna, cu mulțumire și iubire, respect și încredere, cu iubire, și simți această energie cum urcă în corpul tău până în centrul capului și umple toate locurile golite după ce ai curățat, ai scos toate implanturile și te umpli de această frecvență și te simți din ce în ce mai bine, mai relaxată, mai armonioasă și din centrul capului tău un alt fascicul de energie se răsfrânge asupra ta și caută frecvența sursei pure, adevărate, din care ai venit. Frecvența optimă a ta, unde îți recuperezi toate valorile, îți cauți matricea originală cu care ai venit din sursa pură și conștiința universală. Și îți recuperezi toate valorile, puterea ta, voința ta, încrederea în tine, iubirea de tine, liniștea ta, armonia, libertatea de a crea de acum încolo și tot ce mai ai tu acolo, te întorci cu ele înapoi și îți activezi memoriile și puterea inimii și îți reglezi energia inimii, îți accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. În cap. Și nu, s-a făcut și integrarea celor 3 părți. Așa, bun. Mergem și curățăm casa. Armonizăm câmpurile, ștergem orice amprentă, orice informație din câmpurile ei, din experiențele trecute și neplăcute. Un portal. E pe icoane? Pe rugăciuni? Da, pe icoane. Bun. Strângem, închidem și când va fi pregătită, îl va destructura sufletul și spiritul ei la momentul oportun. Va găsi și ea cu mentalul o soluție să dispară toate obiecte religioase pe care le are și programe și energii din casă. Deocamdată curăță energia casei, obiectele, lucrurile ei, toată energia pe unde trece, la servicii, acasă, în mașină, dacă are, toate spațiile curățate. Da, nu e curăță tot. Văd că e curăță cum ar veni jumătate. Partea ei, probabil. Da? Bine. Dacă a curățat, ne întoarcem și vedem robinetul abundenței. Curge. Da, ne creadă. Bun, curge. Vrea să știe dacă este benefic CT-ul, benefic, dacă este dăunător frecvența, cum se cheamă, influența asta electromagnetică a CT-ului, Amalia, când se face tomograf computerizat. Să te uiți, te rog puțin, să vezi dacă este vreo influență negativă asupra corpului. Nu este Are vreun efect negativ? Nu poate să spună nici ea, nici spiritul meu. Nu încadrează nici la benefică, dar o încadrează la necesară pentru fizic în situația unor umani. Ok. Așa, să vedem ce mai ai. Depresia din ce cauză era? Deconectare de ea, deconectare de tot ceea ce ține de sursa întregul ei. Și de ea? Bun. Gata. Kilogramele în plus. Constrângerea, faptul că să înțeleagă de unde. Se protejează, se barează, din nevoia de a-și rezolva probleme și de a se proteja, își face false proiecte, nu? Nu percep atât de grasă în energetic, o percep mai degrabă constrânsă, tare ca piatra.
E ca și când... Adică să fie mai maleabilă, mai elastică, mai, cum se cheamă? Corect, mai elastică. Aibă încredere mai... Să fie mai curgătoare. Mai mobilă, era prea imobilizată în programe, în proiecte. Am înțeles. Stai Ce puțin recomandă spiritul? Uh, Să-ți clarifici tu ca să... Nu-i recomandă, încă acum îi activăm frecvența pentru oase și pentru inimă, pentru vase. Gata. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 99, Conștientizare? 74. Metabolizare? 16 zile. Aha, bine. Nicolina, ai perceput când s-a lucrat energia în corp? Ai simțit ceva? Liniște. O liniște totală așa. Dacă am fost de Acum simți liniște, dar zic în timpul lucrului ai simțit ceva când s-a mișcat în corp, în palme, când s-a lucrat, în inimă? Erai foarte încărcat, înțelegi, și nu prea ai perceput. Da, sunt fost, da. Acum ești liniște. Acum inima, spune-mi, așa, zi. Am nodul pe glanda tiroidă și la sâni. Așa. Să-mi spună despre Amalia. Să-mi spună Bun. despre Amalia. Înainte de asta, te rog, spune-mi dacă s-a reglat energia inimii, dacă îți mai bate așa tare. Nu mai bate. Bun. Hai să vedem, Amalia, care era cauza la nodului la sân și la gât. Programe. Foarte multe programe pietrificate. Sunt periculoase sau sunt? Nu le percep, nu le-am perceput periculoase și nu le mai percep nici la sân, nici la tiroidă. În special tiroida am perceput că, în afară de programele alea, și chakra gâtului avea influență foarte mare asupra lor. De reglajul chakrei gâtului. Am reglat tot circuitul energetic acum, da, inclusiv chakrele, nadisurile, tot. S-a curățat tot. Hai să vedem ce mai avem de făcut. Da, cam atâta. Nu mai sunt... Dacă mai e ceva, Nicolina. Inclusiv la ochi o să vadă o schimbare în bine. Important e ca tu să rămâi în energia asta, să-ți creezi noi programe în noua energie adevărată și în care ești acum, Nicolina, să nu mai te lași influențată și să nu permiți să pătrundă sentimentul de îndoială vreodată. Că nu e bine ce ai făcut, că nu e bine ce faci și așa mai departe, știi? Anulezi de crezi. Să fii convinsă că sufletul și spiritul tău au făcut până acum, s-au străduit să facă tot ce au putut ca să te facă să înțelegi, să te corectezi, să-ți amintești și să eliberezi, să transformi toate energiile distorsionate din corpul tău și să te pună în echilibru. M-ai auzit? M-ai auzit, Nicolina? Da. Ai înțeles, da, despre ce e vorba acum? Da. Bun. Da. Dacă mai ai întrebări și nelămuriri, că închidem acum. Dacă ne dai acceptul de publicare, întâi. O curiozitate cu soțul meu, totuși. Ce-i cu el?
Cu soțul meu, Ai legătura zis că ai mea cu relații soțul. bune cu el. Ce vrei să știi? Atât, dacă este Concret, ok. ce vrei să știi? Compatibilitate, da, cred că vrea să Da, știe. da, da. Compatibilitate 98. cu soțul ei, cât este? Iată, 98. Foarte bună acum în noua energie compatibilitate. ai 98 compatibilitate. Nici înainte nu Căutați era. să vă... Înainte Aha. era 78. Căutați să vă Mulțumesc. înțelegeți și să vă ajutați reciproc. Și acceptul de publicare, nu știu dacă mi l-ai dat. Da, da. Bine, mulțumesc, oprim aici.